Ce somn mie. Dragilor, în episodul acesta a fost o nebunie. Războiul președinților. Și da, nu vreți să știți ce s-a întâmplat în războiul președinților, dar faza e alta. Trebuie să facem o prezentare, pentru că ieri nu am făcut. Deci, eu sunt Andrei, în paranteză, Fumichi, numele de gaming. Am 12 ani. Sunt de partea bună. Mă joc tenis. Asta facem toți. Da. Să trecem la următorul. Asta e Maria. Cu ăsta roșu în cap, practic. Că eu totuși imit toate personajele din familia mea. Și asta e Maria, cu ăsta roșu în cap. Vârstă 10 ani. Atât are Maria. Și joacă și a tenis. În paranteză o cheamă Mechida, numele de gaming. Iar Maria este tot de partea bună. Haideți să trecem la ce e mai rău. Și anume Izabela, cea mai rea din familie, aduce toate certurile. Și nu doar că aduce toate certurile, ci și multe altele. Cum ar fi? Vorbește urât, se poartă urât și ea este din partea rea. Are 8 ani. Și Ștefan, care mereu întârzie la ceartă. Ștefan are 10 ani aproape și mereu întârzie la ceartă și ascultă muzică foarte des, dar mereu vine în ultimele momente din ceartă. Să trecem la videoclip. Mi-așa Mamă, ce face aici Izabela? Oh, I'm Vladimira Putina, slay. Ce să fac? Mă uitam pe TikTok pentru că sunt Vladimira Putina și începe războiul președinților, logic. Pentru că eu sunt Vladimira Putina. Mă, ce Doamne iartă-mă se aude? Ștefan, vino! Ce Doamne iartă-mă se întâmplă? Fumichi, ce se întâmplă? Ce se întâmplă? Asta s-o întreb pe Izabela, războiul președinților. Asta era. Mamă, Izabela, iar încep cu președinții tăi, pe bune? Încep cu ce vreau eu, slay, logic. Da, Maria, da, Fumichi, de ce m-ați chemat? Ștefan, e războiul președinților, ce să zic. Și o avem pe Izabela, în paranteză Vladimira Putina. Pe Maria, în paranteză Donalda Trump. Pe mine, în paranteză, Claus Iohannis. Și pe Ștefan, în paranteză, Nicușor Dan. Să înceapă războiul președinților. Aha, v-a spus cu cine nu trebuia. Vladimira Putina gonna win, of course. Să mă abțin să nu râd, da? Aoleu. Doamna Vladimira Putina, ca să știi, nu te pui tu cu Donalda Trump. Și nici cu Nicușor Dan nu vă puneți. Stop! Terminați! Nu e niciunul cel mai bun, dar totuși, Izabela, doamna Vladimira Putina, nu ai nicio șansă, pentru că noi suntem o echipă de 3. Mai bine te dai bătută. E războiul președinților, fată, și tu n-ai cum să fii președintă pentru că nu meriți. Da. Atunci ce-ai căutat tu să fii președintă? Președinte. Ba nu, președintă. Președinte. Cum o fi, dar eu sunt virală și pe TikTok și pe YouTube, fac o groază de vizionări, iar voi sunteți praf. Deci nu puteți face niște vizionări pentru că nu sunteți virali. Hai mă, Izabela, nu te pui tu cu Nicușor Dan. Da, nu mă pun eu cu Mucușor Dan. Uite că ne punem. Hai să vedem data viitoare cine va câștiga războiul.